Ce înseamnă o sobă cu focar extra mare? Avem aici o sobă la 5 rânduri plus cornișă în 2 etajere. Focar extra mare. La noi înseamnă pe 3 plăci. Asta înseamnă distanța asta de 70. Deci interiorul focarului este de 59 de centimetri maxim. Practic noi putem să băgăm lemnul de 59 de centimetri. Ce înseamnă evacuare pe 120? Avem această evacuare cu mufă specială, care burlanul intră fest și nu ne permite să ducă nici mai jos, nici mai sus de această margine. Adică nu avem cum să greșim când montăm burlanul. Etajerele sunt integrate la nivelul colților, adică nu există diferențe, atât la capac cât și la etajere. Ușile sunt normale din fontă. Deci, dimensiunile sobei sunt de 70 lungime, 45 adâncime, 59 maxim lemnul care putem să-l băgăm, utilizarea ei maximă, înălțime aproximativ 1,5 m. Aceasta încălzește o suprafață lejer de 36 de metri pătrați. Lejer încălzește 36 de metri pătrați. Deci noi vă recomandăm cu mare drag și cu toată încrederea aceste sobe gata montate. A nu se confunda acestea cu focar extra mare cu cele care se mai găsesc prin comerț de 2 plăci cu 2 plăci, care este pe jumătatea acestea, sau care nu au fumuri. Deci diferența este de la cer la pământ. Așa că faceți alegerea cea mai bună. Zi frumoasă, spor!